Și da, noi spunem că suntem de acord și noi venim cu soluții. Soluția noastră este ca tinerii să rămână în țară. S-a spus din partea guvernului că din punct de vedere economic acești tineri ne ajută pe noi efectiv. Ei bine, noi venim astăzi și vă spunem că nu este așa. Pentru că da, suntem de acord. Cei care pleacă în momentul, la un moment dat, vor trimite bani în țară. Pentru că ăsta este unul din motivele pentru care pleacă. Dar nu este comparabilă suma care se trimite în țară cu suma care rămâne în statul efectiv în care lucrează. Pentru că știm că ei locuiesc acolo, ei trebuie să plătească cazare, ei trebuie să mănânce, ei au nevoie să consume efectiv de la acesta. Astfel încât foarte mulți bani câștigați vor rămâne efectiv în statul acela, ajutând acest stat mai mult decât ne ajută pe noi efectiv. Se știe că în Marea Britanie 20% din salariu se ia pe impozitele de acolo. Bun, de asemenea s-a spus că suntem foarte bine pregătiți și că e astfel nuanțe de crește. Ei bine, noi venim astăzi și vă spunem că cei de acolo, tocmai pentru că suntem atât de bine pregătiți, nu mulțumesc, își vor pune foarte multe semne de întrebare de ce România nu-și poate ține tineri în țară. Astfel încât ei vor face imaginea proastă. Ei vor crede că noi, efectiv, încurajăm acest tineri să plece și de fapt noi nu vrem acest lucru. Bun. Revenea față de noastră de casă. Cine sunt acești tineri? Acești tineri sunt tineri care se duc să lucreze atât în sectorul primar cât și în sectorul secundar, unde nu au nevoie de pregătire specială, dar sunt și tineri care se duc să lucreze în sectorul terțiar, aici vorbim despre ingineri, despre medici, despre cei care lucrează în IT. Ce sunt ei, de fapt? Venim să vă spunem că sunt niște egoiști, pentru că aleg calea cea mai simplă. De ce este calea cea mai simplă? Pentru că este calea care vine efectiv cu o soluție de moment. Noi avem nevoie de soluții de viitor, avem nevoie să avem o bunăstare în România permanentă. Nu vrem doar ca anumiți oameni care cred că nu se poate face nimic, se duc acolo și își văd efectiv interesele. Noi, ca și cetățeni, avem o responsabilitate enormă față de România. Dacă nu această responsabilitate vine din patriotism, măcar trebuie să vină din faptul că statul a investit în noi. Noi am fost o investiție a statului și în momentul în care alegem să plecăm, nu mulțumesc, noi de fapt suntem o investiție ratată. Pentru că toată viața noastră statul a investit atât în educația noastră cât și în sănătatea noastră. Bun. Astăzi opoziția va discuta despre două mari arii și anume economia și imaginea țării. Din punct de vedere economic, e bine, cât pleacă mai mulți oameni în țară, cu atât forța de muncă scade. Astfel încât cei care pleacă își vând aptitudinile unor companii străine. Și influența României pe piață, evident că va scădea. Dacă pleacă, nu vor mai veni investitori. Să ne gândim la ce s-a întâmplat dacă rămâne. Dacă rămâne în țară, așa cum am spus, există potențial din punct de vedere al pregătirii educaționale. Investitorii ar veni, investitorii ar crea companii. Și nu numai atât, ar aduce și alți străini care să lucreze la noi. Asta ce ar însemna? Mai mulți oameni care să locuiască în România, mai mulți oameni care să plătească o cazare aici, mai mulți oameni care să consume produsele noastre, astfel încât vom avea mai mulți bani efectiv intrați la noi în țară. Dacă rămâne acești oameni în țară, s-ar crea o micropiață pentru ei. S-ar genera ofertă, ar exista o cerere nouă și implicit locuri de muncă mult mai multe. Bun. Te rog. De unde credeți că acei străini află de România că este o oportunitate bună pentru aici? Suntem în secolul în care informația circulă foarte repede. Noi putem să ne așteptăm. Există, de exemplu, construcții solare. Există și românii foarte mulți se afirmă. Pot să vă dau un exemplu, colegul meu de clasă este olimpic internațional la științe. Străinii au văzut și străinii și-au făcut o imagine despre sistemul educațional de la noi din țară, pentru că el cu siguranță nu este un caz singular. Bun. De asemenea, dacă rămâne în țară, s-ar crea mai multe produse, astfel încât, nu mulțumesc, ar exista și un export mai mare. Existând un export mai mare, România ar deveni un agent major pe piața internațională și ar câștiga și putere la nivel diplomatic, ceea ce noi avem nevoie în momentul de față. Bun, dacă tot ar rămâne așa cum am spus, s-ar întregi economia. În România există resurse. Există resurse atât din punct de vedere al pregătirii noastre, cât și din punct de vedere al terenului efectiv. Știm că există foarte multe hectare care nu sunt din care nu se scoate profit. Și noi venim să vă spunem că noi am putea să facem ceva cu acestea. Noi am putea efectiv să le exploatăm astfel încât situația să se îmbunătățească. Bun, de asemenea, în momentul în care cei care pleacă în sectorul terțiar lucrează acolo, ei ne vor priva pe noi de descoperirile lor, pentru că ei au idei, ei sunt bine pregătiți, ei știu foarte multe lucruri și pleacă acolo și toate aceste merite și le va însușia țara în care pleacă. De ce? Nu este corect, noi asta vrem să spunem, că nu este corect. Aceste merite ar trebui să ne însușim noi ca țară care a investit în tineri și ca țară care crede că
care speră în dezvoltarea tinerilor. Bun, aici este vorba de tineri. În momentul în care ei pleacă, sunt șanse foarte mici să se întoarcă, pentru că, așa cum am spus de la început, există probleme. Dar, în momentul în care ei se duc acolo, le va fi foarte greu să se decide să se întoarcă. Ei vor pleca acolo, astfel încât și natalitatea va scădea în România și noi nu vrem să se întâmple acest lucru. De asemenea, putem să mai vorbim tot la nivel economic și de alte aspecte, precum fondul de pensii, pentru că în momentul în care ei pleacă, nu mai intră bani în țară care sunt intrați din taxele pe care ei le plătesc. Și statul nu va avea altceva de făcut decât să ia bani din alte părți, va mări taxele și noi nu vrem să se întâmple acest lucru la nivel de țară. Prin argumentele pe care le-am adus astăzi din punct de vedere economic și prin argumentele pe care le va aduce colega mea la nivel de imagine a României, vă rugăm să nu aprobați moțiunea.